pentru a ne bucura împreună. Vom fi fericiți, suntem fericiți că avem alături reprezentanții ai județului, ai conducerii județene, prin domnul Horia Teodorescu, prin domnul subprefect, domnul Petre Marinescu, domnul primar de Sarichioi, domnul primar de Măcin, oameni care sunt alături de noi și ne ajută pentru a avea o bună continuitate în sportul de amator pe care îl practicăm noi. Aș vrea totuși să dăm cezarului ce al cezarului. Datorită faptului că domnul președinte a jucat fotbal, a fost boxer, dar e îndrăgostit mai mult de fotbal. Ne acordă an de an sprijin în finanțare și știți foarte bine că cei care își dau interesul au beneficiile și ajutorul cuvenit. Îi dăm cuvântul să vă gratuleze cu bucurie. Vă zic să nu fie emoționată, să fiu foarte scurt. Bună seara! Bună seara! Dă-te mai așa ca să stăm cu spatele la stâlpul ăsta, să nu stăm la nimeni cu spatele. Oameni buni, în primul rând mulțumesc pentru invitație, mulțumesc tuturor, majoritatea mă cunoașteți, majoritatea sunteți apropiați. Mă rog, am avut meciuri și pozitive și negative de-a lungul vieții mele cu mulți dintre dumneavoastră, în sensul implicării în lumea sportului. Repet, până la urmă, liantul nostru, a celor care suntem aici, este Bădiță, prin ceea ce face, prin ceea ce se chinuie, și aici mă refer la relațiile cu administrațiile locale, județene și așa mai departe. Este omul care ține fotbalul așa cum îl ține, eu spun că îl ține bine la nivelul județului nostru. Fără un om implicat, devotat, să uită puțin cum să spun așa, temător și gânditor la mine, un mare fotbalist, Guliu, și zice, oare spune Teodorescu adevărul? Spun adevărul? Mulțumesc, Guliule, mulțumesc. Nu, suntem aici pentru că suntem o echipă, sunteți o echipă, suntem oameni care trăim până la urmă viața asta așa cum este ea, mai delicată, mai greuță, trebuie să ne sprijinim cu toții, trebuie să facem eforturi să ducem fotbalul tulcean cum putem noi, undeva la un nivel la care noi ne permitem. Ținând cont că sporturile în județul Tulcea au fost unele, și mă refer la volei, handbal și așa mai departe, care au ridicat ștacheta undeva mai sus. Ținând cont că sala de sport va deveni și ea practicabilă. Ținând cont și ceea ce îmi doresc eu foarte mult, ca relația dintre instituțiile județene, primărie, Consiliul Județean să fie una lucrativă, sper ca și fotbalul să beneficieze în acest domeniu. Oameni buni, eu vă urez, că nu vreau să vorbesc mult, că vă țin până mâine dimineață cu vorbele mele, vă urez să fiți sănătoși. Eu, pe mine mă aveți aproape, prin intermediul acestui domn care mi este aproape și este prietenul meu, atât cât pot eu vă ajut. Sper să ridicăm, îmi doresc foarte mult până ies eu la pensie din zona administrativă, să jucăm într-o ligă care se numără de la 1 la 3. Măcar în Liga 3 să dea Dumnezeu să mergem. Folosiți-vă de mine, folosiți-vă de el, dar voi sunteți cei care trebuie să performați, să duceți fotbalul acolo unde credem noi că trebuie să fim. Măcar într-o ligă care să ne scoată în evidența națională. Sărbători fericite, la mulți ani, să fiți iubiți de zei și de Dumnezei, oameni buni. Domnul președinte, permite să vă mânez o cupă și o diplomă în sens de respect față de tot ce faceți pentru fotbalul județean și sportul în general. Mulți ani tare mult! E din partea voastră. Și vreau să transmit un salut prietenesc și de admirație unui om care susține fotbalul de la Babadac, Elvis Sezair. Aplaudați-l, că nu știu dacă mai este foarte apropiat de fotbalul băbăian și tulcean, dar eu cred că și minoritățile, între ghilimele, sunt lângă noi. Este doar o glumă. Mulțumesc! Avem o diplomă de excelență pentru domnul subprefect
Timur, reprezentantul prefecturii județului Tulcea. Bună seara tuturor! Vă mulțumesc pentru invitație în numele conducerii instituției prefectului, în numele domnului prefect Alexandru Dan Munteanu. Este primul eveniment la care particip, cu toate că noi deseori ne întâlnim cu domnul Badea, fel de activități. Așa cum am spus și ieri și am adresat colegilor cu o vârstă respectabilă de la prima masă, am venit mai mult pentru memoria, a fost doi colegi, Gică Iamandi și Nelu Stănescu, care au fost colegii mei la IPJ Tulcea. Dumnezeu să ierte! Iar dumneavoastră, mă bucur că v-am cunoscut, vă doresc sănătate, un an nou cu bucurii, pace, liniște sufletească, dumneavoastră și familiilor dumneavoastră. Succes pentru anii viitori. Multă sănătate! Mulțumim, mulțumim, domnule. Ține mai Avem o diplomă de merit și de respect pentru domnul Petre Marinescu, președinte de onoare al Asociației Județene de Fotbal, un antrenor și un președinte emerit al clubului Delta Tulcea. Cel care a promovat Delta în Liga 1, fără drept. Bună seara și vă urez tot binele din lume. Domnilor, fără dumneavoastră, fără domnul președinte al Consiliului Județean, jucați barbut. Pentru că investiți și cu suflet și cu lucruri din asta necesare fotbalului tulcean. N-am nici cuvinte să vă adresez decât să vă doresc tot binele din lume și în continuare vreau să văd și eu la ce a spus domnul președinte, o echipă măcar de divizia B la Delta Tulcea. Dacă stăm să ne gândim ce selecție se poate face, că așa se rezolvă treburile, dar trebuie să se implice și altcineva și știți dumneavoastră. Eu, în cele din urmă, vă doresc sărbători cu bine, sănătate dumneavoastră și familiile dumneavoastră și haideți peste un an de zile să avem și echipă de divizia C în Tulcea. Vă mulțumesc! Domnul profesor. Pentru domnul Ion Eugen. Aplauze. Este îndrumătorul tuturor primarilor pentru a face sport. Copiii să facă sport. Vă mulțumesc, domnule președinte, m-ați surprins cu diploma, nu știam pentru ce o primesc. În primul rând vreau să vă mulțumesc tuturor celor care puneți umărul la fotbalul tulcean și la sporturile din Tulcea. Noi, primarii, încercăm, așa cum spun de fiecare dată, să facem ceea ce trebuie pentru copiii din comunitățile noastre, dar bineînțeles că fără dumneavoastră, cei care sunteți implicați direct și vă place ceea ce faceți, noi suntem aproape zero. Eu vă urez sărbători fericite, să ne revedem sănătoși și să reușim să susținem pe mai departe aceste activități sportive. Seară frumoasă! Mulțumim, domnule. Domnul Mihai Duțu, primarul de Măcin. Un nou primar cu aplomb pentru fotbal, pătimaș. Sper să țin aproape de clubul Dunărea Măcin. Bună seara! Mulțumesc frumos pentru invitație. Voi face tot posibilul să fiu aproape de clubul nostru. Cu sprijinul domnului Badea, sper că vom reuși să și realizăm aceste lucruri. Și al Consiliului Județean, cu siguranță. Mulțumesc frumos! Cel mai vestit primar, domnul Vitali Finoghen, cel mai încercat la toate barajele, cel care nu se dezice de primul loc, an de an să luptă să ajungă acolo. Felicitări! Bună seara tuturor! Nu e vorba de felicitări, vă mulțumesc pentru premiu.
Eu fac totul din plăcere, așa că aș dori ca foarte mulți dintre primari să facă același lucru în județul nostru. Atunci n-am avea decât nu 10 echipe, ci am avea 20-25 de echipe și nivelul campionatului nostru ar crește. Numai așa putem să creștem nivelul campionatului. Vă mulțumesc, vă doresc tuturor un an nou cu bucurii, vă doresc tuturor multă sănătate, să ne vedem sănătoși la anul și nu știu cine merge în Liga 3. Nu știu, barajul decide, barajul. Și se bați la cel mai bun jucător. Dumneavoastră, doar mâncați. La cel mai bun jucător ăștia. Lucian Căpute. Cel mai bun fotbalist? Da. Acum recunosc că Bădiță mă gratulează cu toate onorurile posibile. Recunosc că dau diploma pentru cel mai bun fotbalist al anului, știți foarte bine, este Lucian. Lucian și mai cum? Lucian Căpuță! La o poză, fă și la o poză, nu fii măcar cu premianții. Hai, ți-ai uitat aparatul. Deci între noi că facem scara pisicii. Eu sunt mic și gras, el e slab. Mulțumesc. Felicitări, Lucian. Eu văd dintre vedetele din județ, stai puțin, dintre primari, că nu sunt cu cei mai, mă rog, nu produc cei mai buni fotbaliști. Cel mai bun fotbalist al anului, încă o dată, Mihai și Boruz. Mihai, te rog. Acum de asta spun, flacăra cu Gănicianu, mă rog, e o surpriză pentru mine. Felicitări, bărbate. Aici. Felicitări încă o dată. De asemenea, la aceeași categorie, și mă refer la cel mai bun fotbalist al anului pentru noi tulcenii, Ionuț Chirilă. Ionuț, unde ești? Îi dau o poză scurtă. Florin Nițor, cel mai bun fotbalist al anului. Florine, treci aici. Mai spune o dată. Chiar sunt cel mai bun. Produsul a două babe, spun eu că sunt prietenii mei, mă refer la Guraliuc și la cealaltă babă, la Alempe, Dan Alexandru Dinu. Băi, este al vostru sau mint aici la microfon? Că nu știu ce fac. Juliu l-a descoperit. Da. Mă invită pe... La Under 19, Daniel Angheluță, de la Triumf Cerna. Foarte bine. Băi, mai
mai mi dați dacă nu mai dau, dacă nu mai zic. Cine? Silviu Angelin Dobre, de la Dunărea Măcin, fotbalistul anului. Felicitări. Hai, fă o poză. Hai, mă, faceți poză. Dariu Jucănaru, de la Progresul Isaccea, cel mai bun. Faceți o poză. Mihai Rusu, cel mai bun, de la echipa Dunărea Măcin. Petrică Tunsu, de la Progresul Isaccea. Mădălin Stanciu, de la Luncavița, de la Partizanul Luncavița. Da. Claudiu Filimon, de la Granitul Babadar, cel mai bun fotbalist la Under 15. De la Razim Jurilovca, Sebastian Vișinoaia, cel mai bun Under 15. Voința Turda, Florin Borș, Under 15, cel mai bun. Așa. De ce se dă? Hai fă o poză, dă de aici la dă o poză, da? Dă-i telefonul, dă-i telefonul la față. Denis Cârjaliu, de la Pelicanul Murghiol.
Cel mai bun. Ia Denis. În locul tău, stăteam și făceam poze și mâncam în care. Nu cu mână. Și o să zic că e linie. Vom trece la cei mai buni antrenori. Este vorba de Marian Bravu, de la Pescărușul Sarichioi. An de an se bate la titlu și dovedește că chiar e bun. Mulțumesc. Mulțumesc frumos pentru acest premiu. Vreau să urez tuturor sărbători fericite și să ne vedem sănătoși și în retur să vedem cine ies campioni. Pe stadion se demonstrează valoarea campioanei. Tașcu Arnăutu, Flacăra Mihai Golgăncean. Ce pasa cu exterior? Vă mulțumesc foarte mult pentru diplomă și vă doresc sărbători fericite și numai bine. Sănătate. Antrenori Under 19, cel mai bun antrenor, Marian Tranulea de la Triumf Cerna. Hai Marian, ai făcut la meu dacă... Și pălărie. Hai mai făc câteva poze dacă ai nu. Sau putem auzi pe așa, Dan Cristea de la Academica 2016. 14, cel mai bun antrenor dovedit. ține și ăla să vadă de undeva și nici nu mai ține, frumos. Mihai Teoharidis, unul dintre cei mai buni antrenori dovediți, cu rezultate bune și foarte bune la Dunărea Măcin. Sunt încântat de acest premiu. Vă urez sărbători cu bine și succes în continuare în anul competițional. Sărbători fericite! Thank you.
Jeanu Alexandru, cel mai bun antrenor al anului de la Progresul Isaccea. De aici, Nu este. Bârban Cristian Dunărea Măcin. Lasă-l aici. Mircea Matedovici nu este venit. Daria Alexandru de la Partizanul Luncavița. Darie. E aici. E se vine. Ah, face. Alin pe Pantelie, omul bun la toate, de la Granitul Babadag, coleg de-al meu de suferință. Ține ăla să faci cu diploma să faci. Bună seara tuturor, sărbători cu bine și nu uitați drumul spre stadion. Domnul președinte, dacă ne aude, îl așteptăm la Babadag. Și din partea echipei All Boys Granitul Babadag vreau să premiem pe domnul Petre Badea, prietenul nostru, pentru sprijinirea sportului în județ, mai ales fotbalul. Domnul președinte, meritați această diplomă. Mai ales Granitul Babadag. Și nu uitați să treceți pe la caserie, așa a zis domnul președinte. Fost odată. Massimo Schenone, primul antrenor italian în Dobrogea. Cel mai bun antrenor la Under 15. Pleacă la Genoa cu Șucu. Iris, două poze. Două poze. Aurel Grigoraș, Voința Turda, antrenor cu merite deosebite. A luat de la 0 și pe locul cât? Pe ce loc ești cu echipa? Felicitări! Eduard Mihailescu de la Pelicanul Murighiol, antrenor bun, Under 15. Nu este. Ion Ioan de la Razin Jurlovca, nu? Care nu este, o să ia taică-su. Ezel Sezair, cel mai bun fotbalist al anului, la nivelul lui de vârstă, un puș talentat, care o să auzim de el, nu? O să auzim de tine? Bine, știți că te urmărim, da? Așa. Asta e Bravo, Petre, bravo!
Vrei să ajungi fotbalist? Da. Bravo! Sasha Finoghin, un tânăr talent al fotbalului la nivelul de vârstă. Bravo, Sasha! Sper să depășești toți fotbaliștii din Sarichioi, da? Ia și concluția. Vom trece la arbitri acum, cei care judecă fotbalul pe stadion. Alin Nedelciu, unul dintre cei mai buni arbitri ai anului și rectorul la școala de arbitri. Hai. Deci cu fața acolo. Iris, uite așa. Da? Face Iris. Hai, uite așa să facă. Adrian Tudor, unul dintre cei mai buni arbitri. Care se bagă cu curaj la toate derbiurile și nu se face de râs. Daniel Tudorache. Și arbitru și fotbalist la sală, le face pe toate. Unul dintre cei mai buni arbitri. Bună seara, în primul rând. La mulți ani și dacă tot sunt omul domnului primar de la Sarichioi, îi mulțumesc sănătate și la mulți ani, domnul primar. Sunt un om corect și nu cred că domnul primar a spus cuvintele astea urâte despre mine. Vă mulțumesc și la mulți ani în continuare. Petrică Boghici. Cel mai bun. S-a băgat și la derby, nu s-a făcut de râs, are calitate. Și cel mai mare! Stoian Valeriu. Dan este aici. La gală și ia trofee. Cel mai bun. Am onoarea vă salut. Stai așa să Da, bineînțeles. băi, ia-mă. Bună seara, în primul rând, sunt onorat de această prezență. Vă mulțumesc din suflet pentru aprecieri și promit că rămân același arbitru, neutru, imparțial și fără nicio noimă. Cu respect, la mulți ani, sărbători fericite! Sobru și nemilos, fără milă. Cristian Berghia, unul dintre cei mai buni arbitri, drept dovadă a fost și recrutat la Liga 3-a, da? La Liga 3. Am văzut două vorbe la băieți? Este Golicianu. Golicianu Dorinel. Trebuie aplaudat, felicitat pentru că a debutat și la meci de Liga a doua. Am fost observator și chiar merită toate aplauzele și respectul cuvenit, da?
vă doresc doar sărbători fericite și să ne vedem sănătoși în nou an. Mulțumesc mult, sănătate! Silviu Rusu. Chiar e cel mai bun, chiar este. Are calitate, sobrietate, prompt în decizii. Brânceanu Adrian. Unul dintre cei mai experimentați arbitri, asistent, are calitate, bun. Drept dovadă i-am dat trofeu. Mihai Panait, tânără speranță, un bun arbitru, de viitor să mai auziți de el. Vătui Costel, tânăr talent în arbitrajul fotbalului județean, un asistent de viitor, merită aplauze. Adrian Vorobev. Și nu în cele de urmă, singura fată care dovedește că e chiar bărbat, se comportă cu demnitate pe terenul de fotbal, prompt în decizii. Aplaudați-o că merită, să știți. Trecem la antrenorii de la grupele de copii juniori. Diplomul cel mai bun antrenor al anului, Dan Popescu. Dan Popescu să vină, fost fotbalist de ligă la Timișoara, la Steaua, la Oțelul și acum antrenor la Delta Aegisus. Să vină. Ce să faci? Aplicați. Iulian Bojloviț, unul dintre cei mai buni antrenori la copii juniori, fost fotbalist, coleg cu mine la Delta Tulcea, un băiat cu demnitate, cu onoare, bun, calitate de om. Felicitări! Bună seara, multă sănătate vă doresc. Seară bună în continuare. Și noi îți mulțumim. Ioniță Vlăduț, speranța antrenorilor de la Sportul Tulcea și școala sportivă, da? Felicitări. Hai, Iris, propus, Cristian Iene, fost fotbalist de marcă la Academia lui Hagi, un vârf bun, l-am văzut,
jucând, calitate, are acum și calitate de antrenor la copii și juniori. Bravo! Felicitări și de succes în activitate, da? Promis să scoți fotbaliști, da? Mulțumesc. Cine? Daniel Iorga, un tânăr talent antrenor care a dovedit-o la copii juniori în campionatul național. Merită felicitări și tot respectul din partea Asociației Județene de Fotbal. Diplomă de cel mai bun oficial al anului, Alin Roșiu, de la Flacăra Cogălnicianu. Costică Caramihai, vestitul Costică, lampă mică, Costică, un bun antrenor la Delta Aegisus, el se ocupă de copii și juniori, cu drag și patimă, fără bani. Dragul Viorel, cel mai bun oficial al anului. El duce greu la Progresul Isaccea. Omul primarului acum. Bună seara și ca să fiu puțin mai expeditiv, doar vă urez la mulți ani, sănătate și tot ce vă doriți. Mircea Ignat, de la Enisala. Heraclea Enisala. Omul care salvează vieți. La secundă aleargă cu ambulanța. Și la fotbal, multă parte. Bună seara și mulțumesc, domnule președinte. Vă doresc multă sănătate și sărbători fericite. Dumitru Guraliuc de la Granitul Babadac. O babă mustăcioasă, uite. Coleg cu mine a jucat la șantierul, la Delta, fotbalist bun și antrenor acum bun. Dan Popescu, unul dintre cei mai buni antrenori, fotbalist. Stavre Cristea, cel mai bun oficial al anului de la Triumf Cerna. Un președinte care se ocupă de echipă, aduce bani,
fotbaliști, a adus acum să aibă un cuvânt de spus la baraj. Vă mulțumesc, domnule președinte, și vă doresc sărbători fericite. Mulțumesc pentru apreciere. Adversarii tăi cele în cazul. Și la adversar, mult succes. Și tu? Dacă și nouă. Da. Și el să aibă succes alături de adversarii. Vă mulțumesc, seară bună. Vancea Dragomir, cel mai bun oficial al anului, omul care aduce bani la echipă. Vancea. El îi socotește bani, el împarte primele la băieți. Gabriel Trăteanu, de la Național Somova, omul care are capcane pe stadion, are băltoace. Unde este? A plecat ăla? Hai bine. Aurel Machedon, de la Horia, viitorul Horia, să vină Aurică. Aurică. Ce-ai? Mihai Guliu, unul dintre cei mai buni fotbaliști la vârsta lui, cel mai... Unde merge el, echipele au noroc. Prietenul meu de viață. Salut, domn președinte. Teodorescu. Mulțumesc, să trăiți, domn președinte. Vă urez la mulți ani, sănătate multă și îmi doresc din suflet să facem un moment de reculegere pentru Gică Iamandi și Nelu Stărescu. Vă rog din suflet, ne ridicăm în picioare toți în minute. Mulțumim. De-aia ești ales de popor. Eu și cu domn președinte, Teodore, suntem aleși de popor. Cei mai săraci din fotbal, noi doi. Ca președinți. Și Geni este.